Producing first, către colțul albastru. El vine din Deva, în aplauzele voastre pentru Vlad Dracul Trif. Iată o meci, putem să-i spunem, revanșă între Vlad Trif și Călin Petrișor, pentru că cei doi s-au mai întâlnit în ring de două ori până acum. Călin Petrișor a câștigat ambele lupte, de această dată Vlad Trif pare să fi venit foarte, foarte determinat să câștige a treia luptă pe care o are cu Călin Petrișor. Vlad Trif, 22 de ani pentru el, 14 victorii, 4 înfrângeri. Suntem la categoria 67 de kilograme. Să-l chem pe oponentul său către colțul roșu. El vine din Goiești. În aplauzele voastre pentru Călin Cheio Hunter Petrișor. Colțul albastru, vârstă 22 de ani, 67 de kilograme, 1,75 m, având un palmares de 14 victorii, 5 prin knockout, 4 înfrângeri. El este campion național de amato, de două ori centura Transilvaniei. Ladies and gentlemen, el se luptă din Deva, Vlad Trif! În colțul roșu, vârstă 23 de ani, 66 de kilograme, 1,72 m, având un palmares de 27 de victorii, 12 prin knockout și 4 înfrângeri. El se luptă pentru Respect Gym Găiești, coach Dani Mocanu. În aplauzele voastre, în Găiești, pentru Călin K.O. Hunter Petrișor! Doamnelor și domnilor, vor fi trei runde a câte 3 minute fiecare. Arbitrul de ring, Yamato Zaharia. Așadar, Vlad Trif din Deva, de la clubul AV Super Pro, antrenat de Alin Bălașa, de partea cealaltă. Îl avem pe Călin Petrișor din Găiești, antrenat de Dan Mocanu. Trei repize câte 3 minute, spuneam, până acest moment. Cei doi s-au mai întâlnit de două ori și a câștigat ambele lupte Călin Petrișor. Să vedem cum va arăta această a treia încleștare dintre cei doi luptători la categoria 67 de kilograme. A început prima repriză. Călin Petrișor, o primă lovitură la capul adversarului, vine răspunsul lui Trif. Doi luptători foarte tehnici, foarte rapizi în execuție. Încearcă să se apropie acum Vlad Trif, de adversarul său se cerare pentru Trif, se ridică repede Călin. Low kick-ul lui Vlad Trif. Blochează Călin aceste lovituri joase de picior. Ce
Cerca și-l o frontală, foarte bun blocajul lui Trif. Ceva directe din partea lui Călin Petrișor, îl țin la distanță aceste lovituri pe Vlad Trif. Schimburi de low kick-uri între cei doi. Oh. Mid kick pentru Trif, încă o dată lovitură pentru Trif la corpul adversarului. Călin Petrișor încearcă să răspundă. Vlad Trif are seriile mai lungi. Mid kick dă acolo cu toată puterea Vlad Trif. Genunchi din săritură pentru Călin, încă o dată secerat de adversarul său. Schimbă multe lovituri, Vlad Trif cu câteva lovituri de picior la corpul adversarului. Foarte bine se închide Călin Petrișor. Determinat Vlad Trif, se aruncă peste adversarul său. O primă jumătate de rundă scursă în care Vlad Trif a încasat acum o stângă la cap. Spuneam, o primă jumătate de priză în care Vlad Trif a încercat să se ducă peste adversarul său, să-l înghesuie acolo în corzile ringului pe Călin Petrișor. Seria lui Călin Petrișor, genunchi din săritură, bună această lovitură la corp, high kick-ul lui Călin Petrișor. Încă o dată high kick. Dreapta la cap, stânga la corp pentru Călin Petrișor, vine și răspunsul adversarului. Dreapta la corp și o lovitură de picior pentru Călin Petrișor, care a încercat și o lovitură din săritură. Genunchi la corp acum pentru Vlad Trif. Stânga la capul adversarului, stânga și pentru Vlad Trif. Stânga la corp și low kick-ul lui Călin Petrișor. Bun, această serie și pentru Vlad Trif a fost o lovitură mediană de picior care s-a dus bine. Vine răspunsul lui Călin Petrișor, câteva croșee din partea sa. Da, genunchiul lui Vlad Trif la corp. Foarte frumoasă această primă repriză. Excelentă repriza făcută de cei doi. Repriza a doua a acestei lupte dintre Vlad Trif și Călin Petrișor. Bună, dreapta lui Călin Petrișor peste garda adversarului. Și un genul la corp pentru Vlad Trif. A început excelent acest rond 2 între cei doi luptători. Da, se duce acum Călin Petrișor cu câteva lovituri de picior. Stânga la corp pentru Călin Petrișor, dreapta la cap acum. Low kick-ul lui Vlad Trif, a fost o stângă din nou bună pentru Călin Petrișor. Mid kick, mid kick și pentru adversarul său. Bună această serie de brațe. Mid kick-ul lui Vlad Trif. Da, câteva lovituri încercate din nou de Vlad Trif. Determinat în continuare, Vlad Trif este cel care pare să țină centrul ringului, să domine cumva, dar vine răspunsul lui Călin, o serie lungă de brațe pentru el. Da, a încercat să-l păcălească Călin Petrișor pe adversar, încă o dată o serie de brațe pentru el, low kick-ul lui Vlad Trif. Schimburi de direct între cei doi, încă o dată low kick pentru Vlad Trif, o serie de brațe, mid kick bun acum și genunchiul la corpul lui Călin Petrișor.
încearcă să facă pasul înainte. Călin Petrișor, câteva lovituri bune pentru el. Dreapta la cap genunchiului Vlad Trif. Croșeu de stânga midkick-ului Călin Petrișor. Încă o serie bună pentru Călin Petrișor. L-a împins cumva acum Călin Petrișor de adversarul său. High kick bun pentru Călin Petrișor. Dreapta la cap, câteva lovituri bune din partea lui Călin Petrișor. Încă o dată un high kick pentru el. Încă o lovitură cu brațul drept pentru Călin Petrișor. Stânga acum și mid kick, croșeu, stânga, dreapta. Încă o dată câteva lovituri bune pentru Călin Petrișor. Vlad Trif răspunde și el. Un meci foarte bun făcut de cei doi luptători. Câteva lovituri din nou la cap pentru Vlad Trif. Da, lovituri de genunchele lui Vlad Trif spre corpul adversarului. Bună stânga și dreapta la capul lui Vlad Trif din partea lui Călin Petrișor. Da, să vedem cum o să arate ultimele 3 minute din această luptă. Călin Petrișor împotriva lui Vlad Trif. Se duce Vlad Trif în continuare în același ritm. Încearcă să pună presiune, se face pasul înainte. Multe lovituri din partea sa. Vine răspunsul lui Călin Petrișor. Spunea Vlad Trif la conferința de presă că a făcut o schimbare și a ales o echipă, nu s-a mai antrenat de capul lui. Și că sigur o să vedem un alt Vlad Trif în această seară. Dar iată-l pe Călin Petrișor în această repriză a treia. S-a dus peste adversarul său, a pus presiune. Iată răspunsul lui Vlad Trif, care a venit și el în atac cu câteva lovituri genunchi acum la corpul adversarului. Încearcă din nou Călin Petrișor cu directa, adversarul s-a venit cel cu un răspuns, dreapta acum pentru Călin Petrișor, low kick. Bună lovitura la corp trimisă de Călin Petrișor, cap în cap cei doi luptători. Continuă acest meci și continuă loviturile din partea celor doi. Foarte, foarte spectaculoasă lupta. Dreapta lui Călin Petrișor la capul adversarului. Răspunsul lui Vlad Trif a fost un genunchi din partea lui Vlad Trif. Midkick acum frontală pentru Vlad Trif. Călin Petrișor cu foarte multe lovituri de braț. Încă una uppercut-ul lui Călin Petrișor la capul adversarului. Vine Vlad Trif în atac. Bun, această lovitură de genunchi și seria de brațe pentru Călin Petrișor. Ce lovitură cu genunchiul din săritură i-a intrat această dată, pentru că el a încercat această lovitură de mai multe ori în lupta cu Vlad Trif.
Mână dreapta la cap. Răspunsul lui Vlad Trif nu face niciunul dintre cei doi luptători pasul înapoi. Excelent această luptă. Bună lovitura mediană. Iată seria de brațe la corpa lui Călin Petrișor. Încă o dată genunchiul din săritură. Stânga la cap pentru Călin Petrișor. Și este final de meci. După trei reprize, așteptăm decizia judecătorilor în această luptă. Probabil cea mai spectaculoasă luptă de la Dynamite Fighting Show din această seară. Să vedem care va fi decizia judecătorilor între Călin Petrișor și Vlad Trif. A treia întâlnire dintre cei doi luptători. Iată momentele importante din această ultimă repriză. Călin Petrișor și adversarul său, Vlad Trif, au făcut 9 minute de spectacol în această seară la Baia Mare, la Dynamite Fighting Show, ediția 12-a. Vedem decizia judecătorilor la centru cei doi. All right, ladies and gentlemen, câștigător printr-un split decision. Este o decizie împărțită. Roșu, Călin Petrișor. Da, și iată victorie pentru Călin Petrișor, decizie împărțită. Doi arbitri au dat lui decizia, unul lui Vlad Trif. All right, ladies and gentlemen, câștigătorul, premiul va fi mânat de către Ionuț Tomoe.